Sunt Radu Crăciun, în momentul de față economist șef și director de analiză al Băncii Comerciale Române. Și fondatorul Asociației Administratorilor Independenți. și președintele Asociației Analiștilor Financiar Bancari din România. Așa, ca să fie cu totul. Da. Care sunt principalele deprinderi, așa, da, pe care ar trebui să le aibă un copil, în așa fel încât acestea să asigure un succes în viață, pe care le-ați numit? Cred că, dincolo de, să spunem, cunoștințele hard, nu? Fără de care nu cred că cineva poate să aibă succes în viață, este în egală măsură important, sunt importante și alte aspecte. De exemplu, unul din lucrurile care cred că, din păcate, copiii la noi în școli nu le deprind sau de-abia acum încep să le deprindă. Este acele soft skills despre care vorbește toată lumea acum. Este modul de a comunica interpersonal, modul de a comunica în public și așa mai departe. De a gestiona emoțiile. În public, care până la urmă este un lucru de exercițiu. Este genul de competență pe care îi se dă mult mai multă importanță, am constatat, în învățământul din alte țări, în comparație cu învățământul din România. Deci, acesta este un aspect. Al doilea aspect este... Le-ați simțit lipsa? Din fericire, la mine a existat un context, să spunem, favorabil. Deci, fără doar și poate, în momentul în care am plecat de pe băncile facultății, nu aveam aceste deprinderi. Aceste deprinderi le-am căpătat de-abia ulterior în niște studii postuniversitare făcute în Marea Britanie, dar așa pentru amuzament pot să vă spun că în momentul în care am urmat, exact chiar un curs de Presentation Skills se numea, la prima înregistrare video pe care am făcut-o, în care camera era pe un trepied fixă, cum avem și noi, spre deosebire de ceea ce fac acum, atunci am început încet, fără să conștientizez, să mă deplasez spre ușa deschisă, ieșind în final din cadru. Deci cam asta era gradul de confort pe care îl aveam în cazul unei camere sau a publicului. Da. Deci este o deprindere care trebuie exersată și sigur cursurile de acest gen sunt utile, dar în niciun caz nu te vor ajuta să performezi așa cum trebuie. Și atunci de aceea este, cred, important ca și copiii noștri, în momentul în care se duc la școală și au proiecte și se pregătesc, să li se dea ocazia să se prezinte în fața colegilor lor și în fața publicului specific vârstei. Oricum, dacă este să facem o paralelă cu ceea ce se întâmpla înainte, că tot discutam, existau sărbările acelea, existau programele de recitare, adică oarecum copiii erau împinși către zona asta. O dată pe an. Cred că era mult prea puțin și nu Și cu ajuta. cântarea României, cred că era în masă, dacă e să ne aducem aminte erau cu puțin totul. cei aleși. Totuși aici vorbim de faptul că, pe urmă, toți copiii ar trebui să beneficieze de așa ceva și mă uit, așa cum spuneam, programe educaționale venite pe altă filieră care se predau în România și care tocmai pun accent pe așa ceva, și ceea ce mă duce la următorul lucru. Următoarea recomandare și următoarea deprindere. Încurajul lor de a gândi out of the box. Deci nu doar învățare, memorare, redare, ci mici proiecte care să-i stimuleze să caute informația, să o interpreteze, să adauge de la ei opinii personale și așa mai departe. Deci, oricum se zice că școala ar trebui să învețe pe copii cum să gândească, nu ce să gândească. E adevărat. Deci... Nu cred că suntem încă acolo, din păcate. Nu. Adică mă uit și la fetița mea, trebuie să învețe, să memoreze foarte multe lucruri, din păcate. Cred că ar fi interesant dacă li s-ar da oportunitatea copiilor să fie mai independenți și să judece mai mult cu căpușoarele lor decât să le picurăm așa informația gata amestecată. Deci,
Sincer să fiu, am mai văzut studii din acestea. Eu nu cred că un copil, cu cât este mai năzdrăvan, cu cât este mai neascultător, cu cât produce mai mult deranj în clasă, va avea mai mult succesul succes. garantat. Nu cred lucrul ăsta și, cum să spun, experiența personală nu mi-a sugerat că aceasta poate fi o corelație, uitându-mă inclusiv la foștii mei colegi și uitându-mă și la alte persoane pe care le cunosc. Cred că mai important decât cât de rebel este, cred că mai important este cât de bine știe să se relaționeze cu cei din jur și cât de independent știe să gândească. Așadar, ar fi, pe de-o parte, acele soft skills pe care ar trebui să le deprindă, pe de altă parte, ar fi capacitatea de a gândi cu propria minte și de a judeca cu propria minte și aș mai adăuga ceva. Socializarea, sociabilitatea. Știu că aici părerile sunt împărțite, dar eu cred că este bine ca să dezvoltăm și nici măcar... Noi aici tot am discutat despre școală, dar până la urmă cred că nu trebuie să ne declinăm responsabilitatea de părinți pe care o avem și care cred că rămâne în continuare foarte importantă. Cred că e bine să dezvoltăm pentru copiii noștri un grad minim de competitivitate, aș spune. Deci cineva care nu are această percepție, cred eu, și anume faptul că până la urmă viața, ne place, nu ne place, este și o competiție, fără neapărat ca să o ducem la extrem. Riscul este ca atunci când va fi adult, acea persoană să rămână într-o zonă a mediocrității sau într-o zonă în care nu își realizează neapărat aturile pe care le are. Dar într-un fel asta vine din gradul de independență pe care îl are și din încrederea pe care o are în propria persoană. Că... E adevărat, dar dincolo de asta, cred că încurajarea copiilor de a participa în concursuri sportive, profesionale, în școală, este un lucru benefic pentru ei în final. This video is an interview with Mr. Radu Cartoon. He is a research director, a lead economist at Commercial of Romania, also founder of the Independent Administrators Association and president of the Romanian Bank Analysis. The question that he received was what skills children should develop in order to achieve success, and Mr. Radu talks about knowledge, which is important, but it also must be complemented with other skills that are not tackled seriously during school years, such as interpersonal communications. Encouraging children to think outside of the box and speak their own minds in order to become more independent. Finally, the speaker mentions the importance of parenting and how some level of competitiveness to some extent is important for children, so they do not make do with mediocrity. That is why activities such as sports or professional competitions have a positive impact on them.